Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Astăzi continuăm episodul 15 al seriei Mailbox, în care despachetăm diverse colete cu electronice. Să începem. Deschidem primul pachet, destul de voluminos. În interiorul acestuia sunt mai multe pachete mai mici. Voi începe cu acest colet cam șifonat și puțin rupt pe spate. Sper că produsul din interior nu a pățit nimic. Este un încărcător USB având puterea fantezistă de 120W. Am cumpărat un asemenea încărcător ca o curiozitate, să văd în practică cât poate duce. În lateral avem niște date tehnice absolut ireale. Să dăm folia aceasta de pe încărcător, iar acum să îl alimentăm la rețea. Oare funcționează sau nu? Se pare că da și avem tensiunea de 5,2V pe ieșirea USB. Verificăm în sarcină. Am depășit 1 amper, 2 amperi, 3 amperi și sunt impresionat că tensiunea rămâne stabilă. Abia acum a început să scadă tensiunea. La 5V poate maxim 3,6 amperi. Să vedem și în modul Quick Charge 2.0 la 9V. Maxim 2,1 amperi. Și la tensiunea de 12V. Iar în cazul acesta curentul maxim e de 1,6 amperi. De fapt, văd că încărcătorul are o limită de putere de aproape 20W, mai mult de 10-12W cât mă așteptam. Mai multe teste și analizarea părții electronice veți vedea într-un clip viitor. Să trecem la următorul pachet de culoare galbenă. Par a fi niște rezistoare SMD. Da, sunt niște rezistoare SMD în capsulă 0402. 80 de valori, câte 50 din fiecare. Am mai cumpărat componente de la eBootW și au fost destul de bune. Să scoatem rezistoarele SMD din punga zip. E bine că notarea valorilor e foarte lizibilă. Vom lua două valori la întâmplare pentru a le măsura, de 150 kΩ și 1 kΩ. Sunt așa de mici rezistoarele că abia se pot măsura. Rezistorul de 1 kΩ are aproximativ 993 ohmi. Se încadrează foarte bine în toleranța de 5%, iar acum al doilea rezistor, de 150 kΩ, are 148,4 kΩ și acesta mai degrabă se încadrează în toleranța de 1%, deci mult mai bine. Așa arată cele două rezistoare filmate cu microscopul. Și ca să vă faceți o idee cât de mici sunt rezistoarele, am pus vârful sondei aparatului de măsură. Trecem la desfacerea acestui mic pachet mai lucios, alb. Sunt 20 bucăți condensatoare de 2,2 nanofarazi, clasă de protecție Y1. Au fost cumpărate pentru a folosi în cazul unor surse în comutație care nu au între primar și secundar condensatorii în această clasă de protecție. Avantajul major al acestora fiind acela că nu intră în scurt când se defectează. Să scoatem condensatoarele din această pungă zip pentru a le vedea mai bine. Să explorăm și alt colet. Sunt 10 condensatoare electrolitice cu polimer solid. Acestea sunt de 680 microfarazi la 16V. Le scoatem și pe acestea din punga zip. Aceste tipuri de condensatoare reprezintă varianta mult îmbunătățită a condensatorilor electrolitici clasici, având electrolitul lichid. Cele cu polimer, electrolitul este solid, deci o durată de viață mult mai lungă. Măsurăm unul cu LCR-metrul, are capacitatea de aproximativ 663 microfarazi și SR de 33-34 miliohmi. Următorul colet în acest ambalaj de culoare galbenă sunt niște conectori micro-USB cu montare SMD, având lățimea de 7,2 mm. Din păcate nu sunt mulțumit de ei. Am încercat să lipesc unul, însă am constatat că plasticul din conector se topește la o temperatură mai joasă față de conectorul original din dreapta. Știam la ce să mă aștept, dar am zis ca să încerc. Concluzie, nu recomand conectorii aceștia micro-USB de pe AliExpress.
Trecem la următorul colet. Acesta este puțin mai voluminos. Avem mai multe produse într-un singur pachet. Vom explora prima dată acest produs. Sunt niște sonde pentru multimetru de la Mechanic model RP15. Să le scoatem din cutia aceasta, destul de interesantă. Cablurile sunt foarte moi, deoarece sunt siliconice. Partea galbenă este de asemenea foarte moale, soft, probabil tot din silicon. Hai să explorăm vârfurile mai aproape. Sunt foarte ascuțite, de fapt vine și cu câte un dob cauciucat albastru pentru fiecare. Asta pentru a nu te înțepa. Vârfurile sunt detașabile. Să înșurubăm vârfurile. Încă o dată vă spun că sunt ascuțite. Deja aici devine puțin periculos de utilizat. Dacă se vede bine, vine cu două tipuri de vârfuri ca și grosime. Mai departe, să vă arăt o comparație cu niște sonde standard cu care vin majoritatea multimetrelor. Am pus și o riglă pentru a compara grosimea, dimensiunea fiecărui vârf în parte. Asta pentru a vă da seama că nu am glumit când v-am spus cât de ascuțit este vârful sondelor de la Mechanic. Să facem o altă comparație utilizând multimetrul de față. Prima dată niște sonde standard pe continuitate, iar acum sondele de la Mechanic. Pare să fie o ușoară îmbunătățire. Să vedem cât afișează în scurt fiecare pereche de sonde. Acestea standard cam 0,14 ohmi, iar cele de la Mechanic puțin sub 0,1 ohmi. Următorul știu că nu e un produs electronic, doar că deja l-ați văzut, așa că trebuie să vi-l arăt. Un crossbar care se montează la suportul folosit pentru a putea filma de sus și din lateral. Nu e unul de o calitate prea bună, dar la cât a costat sunt foarte mulțumit. Diametrul găurii unde intră bara verticală are aproape 16 mm, iar zona unde intră bara orizontală are diametrul de 15,5 mm. Să desfacem aici. Are această așa zisă șaibă cauciucată, nu știu cum să-i zic altfel. Să vă arăt și crossbarul defect. La acesta se stricase filetul șurubului și inclusiv a acelei piulițe încropate în crossbar. După cum se vede, nu se mai înșurubează. Așa că a trebuit să fac niște modificări, decupând în plastic, iar apoi utilizând șuruburi, piulițe și niște șaibe pentru a putea strânge. Ideea aceasta îmi venise pe moment. Trecem la următorul produs. Sunt niște siguranțe fuzibile rapide de 10 A. Să le scoatem din această punguliță antistatică. Chiar nu înțeleg de ce era nevoie de acest ambalaj antistatic. Mi se pare bizar. Să vedem o siguranță mai aproape. Avem scris pe ea F10A, semn că e siguranță fuzibilă rapidă de 10 A. Corpul siguranței fuzibile este ceramic. Nu sunt unele de calitate, dar nu am mai stat să cumpăr de pe tâmâie. Să sacrificăm o siguranță pentru a vedea dacă are nisip în interior. Cele de calitate au. Se pare că aceasta nu are. Chiar nu mă așteptam să aibă. După cunoștințele mele, nisipul este folosit pentru a stinge arcul electric. Următorul colet, mai voluminos, în ambalaj ce dă mai mult spre gri ca și culoare. Avem alte două pachete în interior. Să îl desfacem pe acesta mai mic. Oare ce credeți că este acest obiect din plastic, având o formă bizară? După cum arată, a fost făcut cu o imprimantă 3D. Să nu vă mai țin în suspans, se folosește pentru a îndoi terminalele rezistoarelor la 90 de grade, la distanța corectă. Credeți-mă că la asamblarea unui kit îmi lua timp până îndoiam terminalele rezistoarelor, plus că uneori nu îndoiam la distanța corectă. Acum o să-mi fie mult mai ușor. Să desfacem alt pachet. Aici avem două lucruri. Ce este acesta? Black, adică culoarea, și probabil 5 metri lungime. Hai să tăiem această pungă. Aceasta este o bandă lipicioasă, oarecum textilă și plastic. Eu îi spun arici. Am cumpărat pentru că nu prea mai aveam. Lățimea acestei benzi lipicioase tip arici e de aproape 10 mm. Eu o folosesc pentru a organiza niște cabluri, cum sunt acestea de față. Nu mai stau să măsor lungimea, am încredere că avem 5 metri aici. Sper.
Și al doilea produs din același colet este un suport de fixare pentru a lipi fire, conductoare. Să scoatem suportul din această pungă zip. Și din acest ambalaj, tot din plastic, se apasă pe cele două zone pentru a fixa cablurile, firele. Sunt destul de tare arcurile. Hai să vă demonstrez utilitatea practică a acestei jucării. Să fixăm un conductor, așa îl putem cosituri mult mai comod. Sau introducem câte două conductoare pentru a le putea lipi împreună. Să deșurubăm șuruburile din spatele suportului, deși e clar că nu e mare lucru, dar am zis de ce nu. Acum să scoatem capacul din spate. Pare destul de solid suportul. Arcurile, capetele acestea din plastic. Sincer, o să-mi fie de ajutor pe viitor acest suport. Următorul pachet, mai voluminos. Avem mai multe produse. Să le luăm pe rând, începând cu acesta. Este un indicator de nivel pentru acumulator litiu-ion. Cel de față este pentru un singur acumulator. Să simulăm descărcarea și încărcarea unui acumulator pe acest indicator de nivel. Prima dată cu descărcarea, pentru a se aprinde LED-urile, apăsăm pe butonul de subtextul test. Se aprind 5 LED-uri, primul de culoare roșie, iar restul verzi. LED-urile se sting după câteva secunde. O să fie puțin mai dificil de testat acest indicator de nivel, deoarece se sting acele LED-uri destul de repede. Să începem simularea descărcării unui acumulator. Al 5-lea LED s-a stins la 4,01V, al 4-lea la 3,82V, al 3-lea pe la 3,62V parcă, al 2-lea la 3,49V, iar cel roșu rămâne aprins destul de mult, pe la 2,1V se vede foarte slab. Să testăm și la încărcare, creștem tensiunea, parcă pe la 3,42 de volți s-a aprins LED-ul al doilea, verde, la 3,6 al treilea, la 3,77 al patrulea, iar al 5-lea LED, verde, la 3,97. Hai să vă arăt de aproape aprinderea celor 5 LED-uri. LED-urile stau aprinse aproximativ 8 secunde, dacă am observat bine. Hai să explorăm și partea electronică. Inițial nu am vrut, dar nu m-am putut abține. Acum ar trebui să iasă PCB-ul. Perfect. Circuitul este mai complex decât mă așteptam. Se folosește un comparator cu 4 canale LM324 pentru aprinderea celor 4 LED-uri verzi, de la L1 la L4. Să vedem componentele mai aproape cu microscopul. Comparator LM324 cu 4 canale, N9SDB în capsulă SOT23. Am găsit că ar fi un tranzistor MOSFET canal P. Nu sunt 100% sigur. Mai sus, 431 este o referință de tensiune foarte răspândită, practic denumirea completă sub care se găsește ușor este TL431. Sub buton avem o diodă Schottky, scrie pe ea S4, pusă clar în serie pe unde conectăm bateria, pentru protecție la alimentare inversă. Și cam acestea sunt toate componentele de pe cablaj. Să explorăm următorul modul din această pungă antistatică. Este un buck converter cu XL4016E1. În teorie poate maxim 8 A, 40V, puterea maximă de 200W. Sunt foarte sceptic aici, mai ales la cât a costat. Deja am și observat componente pasive lipite în grabă, strâmbe, chiar și acel LED. Rapid am văzut că sârma din cupru de pe toroidal e destul de subțire, semn clar că nu poate susține continuu curent de 7-8 A. Din păcate, nu am avut răbdare și am testat modulul fără să filmez. Iar după câteva minute de testare, în sarcină, am constatat că nu mai dă nicio tensiune pe ieșire. De fapt, la măsurarea pe diodă îmi dădea scurt pe ieșire și după câteva măsurări am constatat că între pinii 2 și 3 a integratului XL4016 aveam un oarecare scurt. Iar LED-ul roșu de prima dată nu s-a aprins. Măsurându-l am constatat că e ars. Sigur va urma să fac un clip dedicat cu acest modul după ce îmi va veni integratul XL4016. În sfârșit, ultimul produs, un încărcător USB cu încărcare rapidă de 20W, a fost cumpărat mai mult ca un experiment, o curiozitate personală.
Pe lateral avem scris PD de la Power Delivery, puterea maximă de 20W, suportă în teorie Quick Charge 3.0 și Power Delivery, modelul încărcătorului 41AC, intrare de la rețea între 100-240V, pe ieșirea USB la 5V 3,5 A, la 9V 2 A și la 12V 1,5 A. Sincer, vă spun că în general încărcătoarele astea nu dau mai mult de 10W, hai 12W pe ieșire, dar să vedem. Avem o ieșire printr-un port USB-A și încă una prin USB-C. Să alimentăm încărcătorul. Aici voi testa doar pe USB-A, într-un clip dedicat și prin USB-C. Avem tensiune de 5,17V pe USB-A, dar asta în gol. Să vedem dacă chiar are Quick Charge 2.0. 9V și 12V, se pare că da. Hai și în sarcină, prima dată la 5V. Am depășit 1 A, 2 A, 3 A, 3,8 A și abia pe aici scade tensiunea de 5V. Să vedem și la 9V. 1 A, am depășit 1,5 A, 2 A și la peste 2,2 A s-a oprit. În sfârșit, la 12V, poate aproape de 1,7 A. Sunt impresionat că poate 20W, dar asta nu înseamnă că neapărat încărcătorul e bun. Trebuie măsurat triplul pe ieșire, dar într-un clip viitor. Aici se termină episodul 15 a seriei Mailbox. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!